plecat. Astăzi mergem să ne uităm de mobile pentru apartament. Aici e tati. Bună, Maia! Bună! Unde mergem? Mergem la casa. Nu mai mergem la magazin. Ștefi deja doarme. Robi e aici cu noi, nelipsit. E cu degețelul, nu? Da. Mergem să ne uităm de mobile pentru apartament, de, nu știu, ceva pentru finisaje, parchet, gresie, de toate. Vedem Plus ce găsim. frigider, vrem să luăm și frigider. Plus frigider, da. Vedem ce găsim. Revenim cu filmări din magazin. Nu știu, Maia, mi-ai spus că vrei mobilă roz? Da. Ne uităm după mobilă roz, mami? Da. Bine, așa facem. Ce culoare vrei să aibă pereții de la camera ta? De patru icon. Cum? Icon. Unicorn? Vrei cu unicorn, cu tapet? Da. Sper să găsim tapet. Tapet cu unicorn. Pe internet am găsit tot felul de modele, dar acum, da. Deci am pornit la drum. Revenim cu filmări din magazin. Îți place soarele? Sunt norici. Ia vine uchi. Ia vine uchi. Portochelari de soare pentru că am o problemă la ochi, din păcate. Și am un ochi un pic umflat. Și atunci, după ce că nu prea văd eu bine și cu ochelarii ăștia de soare, nu știu ce o să iasă. Da, mami? Facem curse. Serios, eu chiar nu prea văd cu ochelarii ăștia. Uite, aici la lumină vezi. Scoate o lentilă. Ce mult ăsta? Care? Floare sau nu știu ce e. Nu? E farbă. Am vrut. Pare interesant asta, nu? Două corpuri. Două corpuri diferite. Hai, Jamila, pregătește-ne ceva. Da. Se pune aluatul, se întinde masa. Da, stai că aici e la birouri. Ai în altă parte. Da, dintre astea două, Nu, sincer nu. mie asta îmi place mai mult. Asta n-are și... Uite asta, ce frumoasă e. Serios? Așa? Aragaz așa? Ia mânuța! Tu nu pui mânuța, te rog, nu te lovești. Acum mai scris pe partea asta. Ok, aragoasul, dar unde puneți sporul? Hai, eu nu știu, dar nu aragaz din asta. Asta vine în mobilă. Uite ăsta. Da, așa îți vine. Să știi că îmi place mobilă asta. Arată cu soft close, nu? Pare interesant asta. Și astea și culorile. Și asta face parte tot din... Asta? Da. Păi trebuie să-mi dau ochelari jos.
serios. Asta poate. Ce preț are? Preț asta? Opa! Deci, uite, asta e, vezi, este 200 și l-ai băgat. Și mașina de spălat vase? Unde intră? În altă parte, nu intră în asta. Da. Foarte interesant asta. Animat așa. Unde sus? Ah, chiar că acum am văzut. Eu uite tot sus acolo. De obicei nu sunt foarte pretențioasă la mobile sau ceva. Când m-am uitat pe site, până să venim pe bune să ne uităm, îmi plăceau toate. Acum parcă nu mai place niciuna, nu știu. Uite, asta e frumoasă, de sus. Ce faci, tati, acolo? Faci de mâncare? Da. Uite asta. Am zis! Deci are vitrină. E frumoasă. De asta zic, nu? Da, îmi place. Pentru tine. Da, tati. Wow. Ia unul că să vedem. Gata. Uite ce interesant e ăsta. Tati, am văzut un frigider, iau... Asta vreau de Moș Nicolae. O să-mi iau cadou de acum, o să-l primesc în avans. Gata, Ștefi. Îmi place mult culoarea. Vrei înapoi aici? Tati? Hei, gata, luăm. Gata. Asta e cadou meu în avans, bine? Chiar îmi place. Eu l-am buf așa. Am zis. Da, uite, Asta sau mergem la vrea mov. Sephora? Tati, tu vrei mov așa? Da. Eu l-am buf așa. Eu l-am buf. Gata. Ne luăm aspirator. Ia să vedem cum e și jos. Destul de Mie îmi place și spațios, mi se pare suficient. Da, tati, ia zi. Ia arată. Spațios. Haide, unde? Uite aici, tati. Bine. Iau aici. În apartamentul ăsta avem spațiu suficient pentru câte un balansoar suspendat. În living merge să ne luăm câte un de ăsta. Să punem. Te invitam aici pe balcon acolo. Să avem două de astea. Dimineața bem cafea în ele. Wow! Maia, hai sus! Wow! Mai tare. Mai tare? Wow! Foarte frumos. Haideți la treabă, ne uităm după mobilă și canapele. Hai și la canapele, da. Să nu fie. Da, aici. Da, vreau o canapea mare. Ne trebuie o canapea mare pentru că sufrageria e destul de mare. Ce suprafață are sufrageria? Ai idee? Sau nu? Undeva la 20 de metri pătrați. Da. Maia, hai să alegem canapea mare. Iubesc. Și pe aia îi plac. Să dau așa. Dar eu plac. Și pe aia eu plac. Eu
urmează că în cazul în care nu le mai găsesc în magazin, dăm comandă de pe site. Jai! Dăm panița! Stefania? Hei, asta îți place? Care îți place? Opa! Aia, unde ești? Este poate aici? Oh, no, nu e aici. Poate e aici. No, nu e aici. Hei, bună Maia! Te-am găsit! Haide, vrei să asculti și tu acolo? Da! Hai. Unde ești, Tefi? Bă. Hai. Hai. Haide, tati. Poate aici? Nu? Poate este aici. Maia. Nu e aici. Ia mânuța de acolo. Ia mâna. Poate... Ei, bună Maia! Eu dau la pată, eu îi cu spața. Nu știu. Eu aș vrea care să aibă și ceva sertare, ladă, ceva, nu știu. Aici, mami. Știi ce spun? Da. Aici, mami. Haide, Maia, hai să păpăm. Ne mai uităm. Hai să fii. Oficial m-am îndrăgostit, ăsta e cadou de ziua mea. Chiar e frumos. Ăsta e cadou de ziua mea, pot Ia să vreau mânuța, Maia, ia mânuța. Ușor cu mânuța, Tati. Eu Nu dau aici. vreau. Asta o Asta fi e, ba comună? da, ba da. Îmi place mult ăsta. Doar 5.000 de lei. Ce conține 5? Cadoul de anul ăsta de ziua mea a fost mai scump de 5.000 de lei. Deci se poate? Din nou, să respirăm. Chiar e super, nu? Eu îmi place așa fitiță. Gata. Unde ești, Tefi? Unde ești, Tefi? E o fitiță. Fetele. Am pierdut fetele? Hai să le băgăm în dulap. Nu, aici. În dulapul. Maia, aștepte! Uite unde erau. Ți-e foame? Da. Și nu mami e foame. Tati e foame? Și eu tati e foame. Ștefi, ți-e foame? Ți-e foame? Ți-e foame, tati? Vrei să papi? Vrei să papi? Da sau nu? Da? Robi, ți-e foame?
stai, că tu nu pe tine nu te-am filmat. Robi, ți-e foame? Mi-e foame. Îți place dormitorul ăsta? La dur. Mergem să mâncăm atunci. Hai. Eu plac patul. Ție îți place patul ăsta? Da. Din nou nu mai pot să mai respir cu masca asta. Abia aștept să ridice restricțiile. Bună, băieți! Bună! Deci ăsta e frumos. Nu, e urât. Celălalt e frumos. Ah, nu! Filmează Maia? Da. Bun. Bună. Invers, tati. Uite așa, ca să o vezi pe mami aici. Ei, bună! Ce faci? Bine, Maia, tu ce faci? Haide de meța mea foame. Ți-e foame? Da. Mergem să mâncăm? Da. Ce mâncăm? Cartofi. Cartofi și... Da. Și atât. Și atât? Da. Doar cartofi? Da. Hai, făguța, să păpăm! Gata, suntem fericiți, Tati comandă mâncare. N-am mai avut mai răbdare să mai ajungem la McDrive. A văzut aici cartofi. Și a spus că vrea cartofi neapărat și ne-am oprit să mâncăm. O să mergem la McDrive să le luăm Happy Meal, că asta le place lor cel mai mult, pentru jucărie. Dar la pachet. Nu ne mai oprim să mai ieșim mâncăm. Hei! Cum e Maia? Îți place păpica? Da. Foarte Hai, mult. Robi. Ia! A ta, uite, ia să luăm așa puiuț. Ia, Ștefi. Apa. Hei, gata și cu cumpărăturile, nu cumpărături. Gata și cu plimbarea, cu vizionarea, da. Ia, uite, se vede olienele de aici. Se vede olienele. Uite, mami, acolo a lucrat Tati. Vezi cum se învârt? Cum era, Tati, să lucrezi la oliene? Super. Tati era și frică. Mie cel puțin. Mie De câte ori ploua, Da. foaia, abia așteptam să sune telefonul. Era destul de periculos când venea furtuna. Fulgere. Atunci era... Și n-a venit periculos. semnal. Câteodată n-avea semnal, în funcție de ce site era. Dar Una peste alta. una peste alta era un job ok. Nu, ne-am hotărât dacă să ne oprim un pic în parc cu fetele când ne ajungem în oraș sau dacă să mergem un pic pe la Mătușica. Mergem la Mătușica? La Tușica? Vrei la Tușica? Ce Vrei la frică de Mexica? căței? Mergem ne jucăm cu Ale și cu Ade în trambulină? Da. Yay! Știi că e mică și obosită, iar Maiei este frică de căței. Cu încredere, dragilor. Bună, Tușița! Atenție, câine rău! Câini răi! Are vreo 3. Sper că v-a plăcut vlogul nostru, primul nostru, sau printre primele noastre vloguri. Am vrea să facem și niște challenge-uri în vlogurile ce urmează. Ne scrieți în comentarii, ne puteți scrie în comentarii idei, nu știu. Tati e aici, vă salută. Căței sunt și ei aici. Haide, Hera, haide! Hai, Kira, și tu! Sunt foarte, foarte frumoase. Și mai e și Luna, care nu e pe aici. Hei, la joacă cu ele. Asta fac toată ziua. Hai, frumos,